13 noiembrie. În cea de-a 13-a zi a lunii noiembrie pomenim pe Sfântul Ierarh Ioan Gură de Aur, Patriarhul Constantinopolului. Cărțile sfinte spun că toți cei ce îl ascultau nu puteau să se sature de vorbele lui cele dulci, încât nu era nimeni în cetate care să nu fi dorit să asculte preasfântul când vorbea. Iar când știa norodul că Ioan are să spuie cuvânt, toți alergau în biserică cu bucurie, lăsând oblăduitorii cetății judecățile, neguțătorii afacerile lor, meșterii lucrul din mâini și alergau să asculte învățătura lui Ioan, sârguindu-se să nu se păgubească de niciun cuvânt care ieșea din gura lui. Drept aceea, multe numiri de laude i se da lui. Unii îl numeau gura lui Dumnezeu sau a lui Hristos, alții îl numeau dulce vorbitor, iar alții izvorător de miere. Tot astăzi este lăsatul secului pentru postul Crăciunului. Cine ține această rânduială și va vorbi frumos în tot postul, va fi plăcut lui Dumnezeu și oamenilor. Sunt oameni care cunosc după pieptul găinii dacă iarna va fi grea sau ușoară. Dacă pieptul va fi gros, atunci iarna este grea. De va fi subțire, transparent, este ușoară și vara mănoasă. Această încercare se face în ziua de lăsata de sec pentru postul Crăciunului.